Citeam despre o tânără credincioasă care se întorcea de la serviciu în New York, într-un cartier rău famat. Fel și fel de drogați, fel și fel de tineri, nu zic mai multe detalii. Și sora aceasta se întorcea într-o seară de acolo, de la lucru, și în timp ce mergea spre casă, era frică, era seara târziu, nu știu dacă nu undeva pe la 11-12, au văzut un bărbat care stătea așa sprijinit de un bloc și care numai se uita și privea, ca și un leu care se uită după pradă. Dați seama ce sentiment ai. Sora a început să se roage în sine, au apucat-o și frica, dar au început să se roage și au văzut că ăla, bărbatul acela o urmărea cu privirea, o trecut mai departe, au ajuns acasă, o mulțumit Domnului, dar la câteva minute după ce au ajuns acasă au auzit sirenele poliției, că nu stătea departe de locul acela unde o pândit-o băiatul acela. Dar nu au dat importanță, au zis, poliția mai circulă pe aici. Dar dimineața i-a spus un vecin, zice, la câteva minute după ce ai ajuns tu acasă, un bărbat o tâlhări pe o fată, aici la câteva sute de metri. Fata s-a mirat, mă, de la nu cumva e chiar bărbatul acela. Și au mers până la închisoare, unde a fost închis omul acesta, au cerut voie poliției, dacă poți să-l vadă, poliția, nu dacă ai fost martor și l-ai văzut pe omul acela, n-ai văzut exact faza, dar ai văzut pe omul acela, au zis, vino să vezi. Și fata l-a recunoscut, n-avea voie să vorbească cu el în mod direct. Dar fata i-a spus polițaiul și a zis, domnule polițai, întrebați-l de ce nu m-a tâlhărit pe mine, de ce nu m-a atacat pe mine. Și a mers polițaiul și bărbatul acela rău a zis, cum să atrag pe ea, zice, cum să mă leg de ea, că ea era cu doi bărbați mai înalți ca ea, unul în dreapta și unul în stânga. Nici n-am putut să fac nimic, zice. Eu m-am uitat la ei, au plecat. Avem un Dumnezeu care ne protejează, dragii mei. Pentru aia ar trebui rugăciunile noastre să fie cu foc. N-ai văzut tu îngerii, poate niciodată în viață, dar totdeauna au fost acolo. Nu? De câte ori ai trecut, poate și la trecerea de pieton, și la copiii la grădiniță, și noi la servici. Noi n-am văzut, ni s-a părut normal, nu? Am auzit mesajul profetii prin care Domnul a spus, de câte ori v-am păzit și voi nici măcar nu v-ați dat seama, nu ați știut. Că diavolul, dragii mei, uitați-vă că încearcă să ne facă rău, dar mâna lui e peste noi. Și nu îngăduie mai mult decât putem porta. Slăvit să fie Domnul!